Hei, salutare, dragilor! Astăzi vreau să vă arăt cum puteți face un jucătorul pe Heroes Score, dacă vreți. Apropo, am hack, pot să-mi iau câți bani vreau acum. Așa, dacă ți am hack, astăzi vreau să vă arăt. Culoarea asta va rămâne, bărbiță, zic să fie asta la Messi. Messi are mai gros un pic, dar cum o fi. Prea lungă, prea. Așa să fie, normal. Și adevărat vreau albos. Cât zice? Numărul vreau de 10. Da, după cum vedeți este numele meu. Dar eu îmi voi pune Messi. Lionel Messi. Lionel Messi, gata. După cum vedeți, Lionel Messi. Așa, la freză ne trebuie un pic baza mai faină. Asta-i. Cu stil. Și poate mai târziu ajungem la Barcelona. Lionel Messi spunea, care a jucat bine. Ca să zice Empoli-Napoli. Ce tare Empoli-Napoli. M-na. Uite, bă, ne bate Napoli. Nu știu dacă e Messi la Empoli. Bine că avem bani infiniți. Să nu uităm. Da. Am viață câtă vreau. Perfect. What the fuck? Deci pui mei, asta aproape îi dau la ăla în pu. Ole, frate. Respect. Deci cum am prins farfeca aia. Da gol aici. Alex a prins farfeca. Ia, hai să facem noi o poză aici. Gata. Da, s-a făcut. Aici când facem farfeca leder. Vom juca așa, să zicem vreo 15 minute și după aia poate mai facem un episod. Bară gol! Lionel Messi! Și apropo, după cum, sau dacă știți unii, un băiat pe nume Lungu, care a murit lângă intersecția de lângă Hunedoara, chiar lângă Hanul Domnesc, meciul ăsta e pentru el. Și Dumnezeu să-l ierte. Ăsta l-am făcut pentru el. Meciul. Și încerc să le câștig pe toate pentru el. Pentru că el a murit crud. Avea 18 ani. Să scrieți în comentarii dacă unii știți de accident. Dar nu de la mine, dacă știți de undeva să-mi spuneți, dacă știți de la TV, de la știri, de la prieteni, de la părinți, vezi sau alte surse. Dacă știți sau dacă ați văzut, să-mi scrieți în comentarii. Nu pot să eu bag că
prinde sprintul ăla. Așa. Și mai prins tu sprintul aici. Spectaculator. 28 de stele. Aoleo, fratelo, aici mai între două. Una la una, una la alta. Așa să vedem. Așa. Frumos la ăsta. Ai. Să mă uit așa mai de sus. Bă. Țărânong. Deci, what is this shit? Asta o prinde bine. Great. Lovely. Passing here. Great. Great idea. Lovely. Ai de pui mei. Ah, haha. O dat Napoli gol și l-a accidentat pe măr. Lovely. Du-te! Gol! Eu Colosong. X-Lader! X-Lee! 19. Vai, ne mai trebuie să stai acolo sau 2 acolo. Sau 3 aici. Fac 31 și stai acolo. Bingo. Și dacă trecem la sesiunea 2, fac episod dublu pentru lungul. Adică mai fac încă un episod. Să-mi bag picior, dar pe unele tale interceptează, na. Acum mai uite-te tu. Cum trec. Acum să-mi dau mie pas. Că mă-i vedea. Ăla cu steaua. Fui, Grijania, mamitale. Na. Să încercăm niște tactici. Micuțe. Să pasăm înapoi. Și așa putem. Defense. Aha. Așa zici tu. Na. Stai că am eu o idee. Și apasă și Lionică Mesică. Dacă o fi o fază. Lungul. Pentru lungul 3 stele. Am făcut 3 stele pentru 32. Deci nu cred. Stai să un pic. Bineînțeles, gata. Empoli Torino. Să mai facem încă 3 stele pentru lungul aici. Avem viață infinită, deci... Nu-mi pasă penalti. Lionel Messi, gol pentru tine, lungule! Mai fac o dată. De voi 20. E la penalti. Ce călcâi am prins? Am prins călcâiul ăsta. Hop. Am aprins și bara. Trebuie să dau eu așa. Decât poartă o prinde așa. Gata. Sesiunea 2. La sesiunea 3 încercăm să ajungem până la sesiunea 4. Dar acum, dacă tot suntem la 2 de ușu.
O zic la 26 poate pic la România. Că naționala mea e România. România! România! Dinamo! Și apropo, eu nu țin cu Steaua. Eu țin cu Dinamo. Oh! Pentru Lungu. 3 stele din prima, boss. What? Liber, unde am? Uite, acolo am liber, da. Acolo, la ăsta centrez una. Și acum îi centrez Lionel Messi. Lionel Messi lui ăsta. Bravo! Deci încerc să trag pe spate Lionel Messi și Messi. Easy peasy lemon squeezy. Lovely. Mă iubește. Mă iubește mingea, bă, la șuturi. Hup. Hai să mă picioarele. Cu paharul nu mai pot scoate decât. Am niciun coleg. Trebuie să pasez Lionel Messi. A fost easy. Easy peasy lemon squeezy. La level 23 cred că sunt. Centrare lung. Lung. Hai mă. Hai mă, tăticule. Este boss. Cât îmi trebuie? Până acum. Mai trebuie 28. Oh my god, și Tătărușanu îmi poartă la ăștia. Trebuie să încerc să joc mai bine. Apropo, de ce că vă întrebați de ce n-am început la level 1 să filmez, m-am gândit acum. Bă, hai să filmez ceva așa, mai special, un episod de Hero. Și cum naiba au intrat din ăla. Cu Lionel Messi am dat gol. Între 26 de stele. Și ajung la sesiunea 3 de antrenament. N-am. Foarte departe. Până dau eu... Ce? Deci, oh my god, cum mi-am pus mâna. Parcă arată cârnatul. Oh my god, parcă arată cârnatul în față. Deci chiar arată că arată cârnatul. Asta mai fac. Și, dragilor, cam atât cu acest episod de Hero Score. Bună poză și ne vedem mai târziu. Deci, dragilor, ne-am întors. Uitați, chiar ne dă la România, Lionel Messi la România. Păi, dragilor, cam atât cu acest episod. Like, share, subscribe. Și ne vedem, poate data viitoare, într-un episod de Minecraft. Dar să fie într-un ceas bun. La revedere!